Întărește tu așa că fie Dumnezeul ăsta de slavă acum și noi, oricât de vieți în gradul nostru, ca și ce vreau să iau ca și cer. Și iar că nu s-a plecat să mă cași când Sfântul. Și cum a ascultat pe Ezechia, în prestarea Sfântului aceasta și noi pătrânul așa am ascultat acestea pe aceștia care nu ți dau acasă. Și ai poruncit să iertăm de 7 zile pe faptele astea. Și te bucur de Dumnezeu, slavă ta și miluiește pe Doamne și pe noi să trăiește și pe lăsare și fără păcatul acesta. Lăsați-le voi și voi, vedeți păcate de căință, ca milostiv și iubitor de oameni și ție slavă, ție cu cerul, Părinte, cu prea sfântul, bunul și de viață, Sfântătorului de Duh, acum și pururea și în vecii vecii. Rămâne Nicușor aici, da? Rămâne Nicușor. Mergeți-vă în spate un pic și pe aceea veniți la ascultare. Intercetează și vindică neputințele noastre. Lasă că sunt pe aceea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și Acum și puteți în vecii vecilor. Tatăl nostru care ești în cerul și sfântească-se numele Tău. Fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră care toate zilele dă-i nouă, și ne iartă nouă greșalele noastre, și nu ne duce pe noi. Lăsăm tacea, stai acolo. Nu, pentru Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvântează mătenirea Ta. Biruință binecredincioși creștini asupra celor părinților este și cu crucea Ta păzește de poporul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Cel ce Te-ai născut de cruce de bunăvoie poporul Tău cel numit cu numele Tău. Înturările Tale să nu este Hristoase Dumnezeu. Se împărtășește Ca Dumnezeu și într-un năstos, pe fără păcat, pe speranță de veci. Amin. Da, pe partea la. Având al Tău har, ne face de miluită, miluită. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O crotiștoare neînfricată și neînfruntată. Ești bine? Nu trece cu vederea ceea ce Da, bravo. S-ar văda curăță. Nu treci puterea și pe cine mai întâlnește viața cea de oricare credincioșilor. Mântuiește pe cei ce ai rânduit să conducă și de care vorbim din cer. Pentru că ai născut pe Dumnezeu ceea ce s-a întâmplat. Miluiește pe noi, Dumnezeul, pe lacrima Ta, rugăciunea, auzi-ne și miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Să fii? Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Care rugăm pentru poporul român credincios, pentru Dumnezeu țării din Mare la Șosată. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne,